Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea perioadă, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani. Fix cum simți, așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi din momentul în care vizionați acest videoclip. Hai să vedem. În primul rând vreau să văd puțin situația ta. Wow! Au ieșit mai multe cărți. În primul rând aici văd faptul că tu ești într-o situație în care vrei să lași ceva în urmă. Poate o relație, poate un loc de muncă. Te văd aici puțin supărat sau supărată în legătură cu niște persoane din trecutul tău și ești foarte pregătit sau pregătită să lași totul în urmă. De asemenea, foarte clar văd aici faptul că urmează să treci printr-o transformare foarte mare. Poate chiar unii dintre voi aflați de o despărțire, aflați de o rupere. Dacă ești într-o relație, văd că urmează o discuție foarte serioasă pe care o ai cu persoana iubită și în cadrul căreia tu reușești să clarifici acea relație. Cineva pleacă, cineva merge mai departe. Cineva poate te-a supărat cu ceva anume. Da? Și văd aici că ai foarte multă speranță spre o lume mai bună. Dacă te afli într-o relație, simt aici să-ți transmit faptul că în sfârșit reușești să-ți clarifici o problemă din această conexiune pe care tu o ai. Pentru cei care sunteți singuri, văd că stabiliți să lăsați trecutul în urmă, să lăsați o supărare, o decepție, ceva puternic în spate și vedeți că vor apărea mai multe persoane în jurul vostru. Apar mai multe opțiuni. De asemenea, văd că unii dintre voi treceți printr-o perioadă de trezire spirituală în urma unui eveniment mai neplăcut care s-a întâmplat sau care se întâmplă în momentul de față. În următoarea perioadă vei reuși să materializezi foarte ușor tot ceea ce tu gândești. Visul tău poate să devină realitate în următoarea perioadă. Dacă discutăm de zona profesională și îți cauți un loc de muncă, la fel, după ce ai trecut sau treci printr-o perioadă mai puțin plăcută, văd aici că apar multe oportunități în viața ta. Probabil în urma unei schimbări foarte mari care apare la nivelul unei instituții sau la nivelul unei țări. Foarte clar aici simt să-ți transmit că dacă tu vei opune rezistență, lucrurile vor fi mult mai intense, ca să spun așa. Văd aici o ceartă sau o trădare, nu știu, o decizie a unei persoane care ție nu-ți place. Poate chiar o atitudine nepotrivită pe care cineva a avut-o sau o are față de tine. Hai să vedem mai departe ce mesaje avem. Șase de cupe. Văd aici că trecutul revine. Sfatul este pentru cei care vreți să vă împăcați cu o persoană din trecut, încercați să fiți puțin atenți pentru că vă puteți frige, da? Puteți să aveți parte chiar de o surpriză extrem de profundă, extrem de mare. Aici văd un divorț sau o despărțire, o supărare pentru cineva și mai văd o transformare foarte mare
care vine în viața ta în următoarea perioadă, dar în fața căreia este foarte bine să te deschizi, da? Și să nu ai așteptări nici de la persoană, nici de la relație. Sfatul este aici să trăiești momentul, să te bucuri de ceea ce te înconjoară. Asta e foarte important. Și uite, văd că urmează aici o perioadă în care ori o să vrei să te ocupi mai mult de propria persoană. De asemenea, simt aici să-ți transmit faptul că tu trebuie să faci pace cu trecutul, trebuie să faci pace cu o situație în care te afli. Da? Trebuie să faci lucrurile diferit. Nu încerca să mai învii trecutul, pentru că nu o să reușești aici. Asta e clar. Dacă e vorba de un loc de muncă, aici ar fi bine să nu-ți faci foarte multe așteptări, da? În următoarea perioadă. Și să iei în considerare toate oportunitățile care apar. Poate urmează o perioadă în care vrei să strângi bani sau o perioadă în care nu te distrezi suficient. Mai văd aici. Ok, dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Pești, Vărsător, Rac, Fecioară, Capricorn, Scorpion, Leu și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru tine în următoarea perioadă, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Hai să vedem ce se poate întâmpla. Ce urmează în viața ta? Wow! Au sărit deja mai multe cărți. Și aici văd că ești într-o perioadă în care încerci să depășești o situație dificilă. Văd o perioadă cu ceartă, gelozie, indecizie, poate chiar este o perioadă aglomerată în care apar provocări și în această perioadă văd că tu reușești să ieși victorios din această situație. Unii simt aici că parcă vă aflați într-o situație de triunghi amoros sau într-o situație în care lucrurile sunt tensionate pe zona profesională. Sunt tensiuni în familie, în viața voastră în general vorbind și văd că cineva se pregătește să ia o decizie nedreaptă. Dacă e vorba de tine, că vrei să iei o decizie, sfatul este să nu te sacrifici, sfatul este să mai aștepți până iei o decizie finală, pentru că poți face o alegere atunci când ești nervos sau când ești supărat și nu te ajută aici, da? Dacă ești o persoană singură, văd că încerci să te aperi, văd că ești puțin negativ sau negativă, ai impresia că ceea ce s-a întâmplat în trecut poate să revină. Poate lucrurile acestea sunt la nivel subconștient, poate tu încă nu-ți dai seama de ele. Aici văd niște decizii radicale pe care vrei să le iei în viața ta, dar poate ar fi bine aici să încerci să găsești o soluție, să încerci să iei o decizie într-un mod cât mai benefic, da? Și să nu te lași condus de lucrurile care se întâmplă. Văd aici niște secrete pe care le-ai aflat sau niște secrete pe care urmează să le afli și care nu îți vor conveni, da? Uite, e ceva ce se întâmplă în viața ta privată sau poate chiar pe zona profesională, însă sunt evenimente asupra cărora tu nu poți să intervii. Ceva se încheie, un secret iese la iveală și asta e bine pentru că te ajută să te eliberezi. Uite, te ajută să te eliberezi și după această perioadă tu vei învăța să te respecti mai mult,
Vei învăța să îți urmărești propriul interes și de asemenea vei învăța să nu te mai implici într-un compromis. Te văd foarte puternic după această situație. Și uite, văd aici că reușești să rezolvi ceva important pentru casa ta, pentru familia ta. Văd o stabilitate mai mare într-o relație, dar văd și faptul că reușești să-ți găsești persoana potrivită în următoarea perioadă, mai ales dacă dai dovadă de entuziasm. Dacă ești într-o relație, aici poți rezolva lucrurile, poți găsi soluții absolut fantastice. Iar a venit această carte și cu asul de bâte. Pentru tine urmează o perioadă absolut fantastică. Absolut fantastică, însă, uite, e o perioadă în care tu reușești să te muți, reușești să pleci dintr-un loc, să te eliberezi și pur și simplu apare o șansă absolut fantastică. Văd un nou început în plan personal sau un nou loc de muncă. Ceva ce tu vrei să schimbi în casa ta, în viața ta. Uite, reușești să te eliberezi, reușești să pleci dintr-o situație dificilă și te văd foarte fericită, foarte fericită împreună cu o persoană dragă ție. Ceva ce ține de familia ta, de casa ta, iarăși. Îți dai seama că trebuie să ai curajul să te rupi dintr-o situație tensionată. Îți dai seama că e cazul să pleci. Da? Văd aici că poate trebuie să te respecti mai mult și să nu te mai cobori la nivelul tuturor. Hai să vedem și zodiile implicate aici. Și avem zodia Leu, avem Fecioară, Pești, Gemeni, Vărsător, Balanță, Berbec, Rac, Taur, Capricorn și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și pentru cei care vă doriți, vă aștept cu drag și la un alt număr sau la o altă citire. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce urmează pentru voi, ce mesaje au cărțile să vă transmită. Hai să vedem. Ok. Aici văd un dezechilibru pe care cineva îl are, dar văd și faptul că ai o puternică legătură sau ai intrat recent în contact cu persoane mai tinere, persoane mai jucăușe. Văd aici o persoană neserioasă. Pe de o parte. Pe de altă parte, văd că este aici un dezechilibru din punct de vedere financiar. Da? Și e ceva ce ține de o relație. Da? Cineva parcă pierde controlul unei relații sau simte că pierde controlul într-o situație. Pentru unii poate chiar e vorba de o relație de triunghi amoros în cadrul căreia cineva a pierdut echilibru sau relația s-a rupt tocmai pentru că cineva a evitat sau evită să ia o decizie. În plan profesional văd aici că ești supărat, că ori nu-ți găsești un loc de muncă, ori nu găsești ce-ți trebuie, ori la locul de muncă apar tot felul de situații ciudate. Hai să vedem următoarea carte. Ok. Au ieșit mai multe cărți.
Văd aici că urmează să ai legătură cu o persoană foarte sensibilă sau chiar urmează ca tu să treci printr-o perioadă mai sensibilă, o perioadă mai ciudată, în cadrul căreia este bine să-ți menții foarte bine în echilibru emoțiile. Poate deja ești în acest dezechilibru emoțional, însă uite, văd aici o bucurie pentru tine, văd aici faptul că ceva se rezolvă. Ceva legat de casa ta, ceva legat de familia ta, poate chiar e vorba de un loc de muncă în cadrul căreia se rezolvă o situație destul de interesantă. Văd un eveniment total neașteptat, o discuție clarificatoare legată de o imaturitate în acțiunea unei persoane. Hai să vedem mai departe. Iar a ieșit acest mesaj. Văd aici două persoane care nu au legătură una cu cealaltă. Parcă sunt două persoane care doar colaborează pentru bani sau au o relație în care fiecare e pe treaba sa. Da? Văd aici o posibilă idee de a înșela sau o persoană care se simte lăsată deoparte. Dacă e vorba de un contract pe care vrei să-l semnezi, aici ar fi bine să citești cu atenție ce scrie acolo, ar fi bine să te gândești de 2 ori, pentru că văd aici o persoană care își urmărește propriul său interes. Simt să-ți transmit că e bine să nu faci alegeri în următoarea perioadă doar din emoție, da? Pentru că văd, ești o persoană sensibilă, este adevărat, simți lucrurile intens, însă e posibil să nu vezi și niște lucruri reale. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că poate să apară o nouă persoană, doar că este ca o relație pansament, adică nu văd pe cineva extrem de stabil. Dacă știți că relația voastră e bună și că lucrurile sunt pozitive, văd aici că în următoarea perioadă relația voastră devine mai bună, devine mai frumoasă, faceți tot felul de activități fizice împreună, tot felul de activități casnice sau faceți o afacere împreună. Văd de asemenea că reușești să rezolvi ceva legat de o casă sau de o familie. O să mai iau o carte pentru tine. Văd aici o așteptare foarte mare sau, nu știu, cineva te ajută, însă vezi că e ceva pe un termen mai lung care te ajută să te eliberezi, însă ai un stres mai îndelungat aici sau pentru alții dintre voi e vorba de distanța care se află într-o relație și de faptul că această relație poate să devină mai instabilă, ca să spun așa. Și ți se transmite clar aici mesajul că e cazul să te eliberezi dintr-un compromis. Da? Trebuie să lași lucrurile deoparte, să faci pace, uite, cu trecutul. Foarte interesant. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Gemeni, Taur, Pești, Rac, Leu, Fecioară, Taur, Scorpion, Balanță și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și de asemenea te invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc o zi sau o seară binecuvântată. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați.